Bună seara, doamnelor și domnilor! Vă urăm un călduros bine ați venit alături de noi! Motivul pentru care suntem prezenți în această seară aici este acela de a ne bucura împreună de sărbătoarea nașterii Domnului nostru Iisus Hristos. Vă invităm să vă bucurați de câteva lucrări corale, interpretate de corul Credo al Liceului Teologic Adventist Ștefan Demetrescu din București. Vă prezentăm orchestra formată din... Trompetă, Matei Adelin. Chitară, Robert Măimescu. Vioară, Cojocaru Bianca, Ciornei Daniel, Mârzea Alex, Chirilă Iulian, Cojocaru Alex și Andrei Dobrescu. Violoncel, domnul profesor Cristian Toma. Acum să lăsăm muzica să spună cuvântul, ascultând primul grup de piese muzicale. Vă bucurați, compozitor Georg Friedrich Händel, la pian Lucas Avramescu. O ceveste minunată, compozitor Dumitru Georgescu Chiriac, la pian Clara Apachiței. Adeste Fideles, compozitor necunoscut al secolului XVI, la pian Emina Dobrescu. Corul Credo al Liceului Teologic Adventist Ștefan Demetrescu din București este condus de către domnul profesor Mihai Laurențiu Bejinariu, pe care îl invităm pe scenă alături de noi. Să
În momentele următoare, vă invităm să gustați împreună cu noi din atmosfera sfântă a nașterii Domnului Iisus. La Vitleem, colon jos, compozitor Nicolae Lungu, la pian Gianina Grigore. Noapte de iarnă, compozitor Mihai Bejinariu, la pian Emina Dobrescu. Iarna, compozitor Mihai Bejinariu, la pian Cristian Tacu. Oh,
Vom asculta o altă succesiune de trei compoziții corale. Vine să colinde compozitor Mihai Bejinariu, la pian Narcis Gheorghiu. Popas de mulțumire, compozitor Mihai Bejinariu, la pian Beniamin Radu. Crisma Sanctus, compozitor Lee Dengler, la pian Emina Dobrescu. Thank you.
În continuare, sperăm ca aceste trei creații muzicale ce vor urma să vă păstreze în atmosfera de sărbătoare a nașterii Domnului nostru. Prima audiție din această seară este chiar piesa care dă titlul acestui concert și se intitulează Dă-i inima ta, compozitor Mihai Bejinariu, la pian Sebastian Mirică. Mulțumire la Esle, compozitor Mihai Bejinariu, la pian Sebastian Mirică. Cuvântul s-a făcut trup, dirijor Mihai Bejinariu, la pian Cristian Tacu. Thank you.
Cântăm până răgușim. Ultimul ansamblu de melodii este alcătuit din... Vis de iarnă, compozitor Mihai Bejinariu, la pian Dragoș Păune. Fulgii de zăpadă, la pian Beniamin Radu. Și Lumină din Lumină, compozitor Mihai Bejinariu, la pian Mihai Bejinariu, dirijor Sebastian Mirică. Cu rugămintea ca la ultima melodie toate sursele de lumină să fie închise. Thank you.
cuvintele următoare, îl invităm pe pastorul Daniel Nedelcu să ne recite poezia A venit la noi. A venit la noi, din cer pe o cărare uitată, presărată cu lacrimi, cu sânge udată. Nevegheate, mureau mii de candele în noapte și lumina era neînțeles de departe. Deodată, un cântec de tânără stea a făcut să tresară din somn inima. Doar păstori, veghind neîncetat lângă turme, au știut că se arată un semn pentru lume. Era noapte și frig și o lume prea mică. Se arătau umbre reci ce mureau într-o clipă. Niciun loc de popas nu era în pragul casei, neprimit de ai săi. S-a oprit printre miei. S-a născut ca să poarte o povară străină. A venit ca un blând condamnat fără vină. I s-a dat să stropească pământul cu sânge. A venit ca să șteargă orice ochi care plânge. Pentru noi s-a născut prunc uitat într-o iesle. Pentru voi a venit să ne aducă o veste. Cât de mult ne-a iubit Tatăl nostru din cer și a trimis un fiu demn să se nască într-o iesle și să moară pe un lemn. S-au aprins iar lumini pe cărarea uitată. Se arată Iisus coborând încă o dată. Căutând printre noi o inimă în uimire, să reverse în ea un potop de iubire. Se arată și acum, așteptând un suspin, ca să aducă și azi printre lacrimi alin. Să ne aprindă în ochi o nestinsă făclie și inima să-i dăm azi, pe vecie. Amin. Sfântă, cerul scânteiază, e noaptea când Hrist veni pe pământ. Și suferința lumii încetează, căci iată El părăsi. Thank you.
Cristo.